Bună, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou video! După cum bine puteți vedea și din titlu, astăzi vreau să vă vorbesc despre brandul românesc Musette. Și nu o să vă spun toate datele, toată istoria acestei case, ci vreau să vă vorbesc despre experiența mea cu Musette. Căci am auzit de foarte mult timp de această casă și chiar de când a apărut Cristina la ProTV, la Imperiul Leilor, s-a cumva popularizat și mai mult acest brand. Însă niciodată nu m-am gândit că un brand românesc ar putea să facă lucruri atât de calitative. Și știam clar, în percepția mea mică și săracă, că noi în România o să putem să ne permitem oriceva foarte ieftin și prost, ori trebuie să ieșim în afară pentru a avea lucruri calitative și bune. Și chiar dacă am avut o mică experiență cu un alt brand românesc, am zis, nu are cum să fie aproape la fel de bine sau poate chiar mai bine. Nu mai încerc. Eu rămân așa pe mass market până când voi reuși poate să cumpăr o geantă din aceea, de la Prada, de la Gucci, știu eu, foarte scumpă și foarte calitativă, care într-adevăr să mă țină zeci de ani. Ulterior, la facultate, am întâlnit o fată minunată care mi-a devenit și prietenă și care de ani de zile îmi spune: eu am geanta asta de la Musette, toți papucii mei sunt de la Musette, cred că efectiv toate gențile ei sunt de la Musette. Are un portofel, chiar mi-a trimis o poză, în care nici măcar nu trecuseră la Musette, se chema Cristina, nu știu cum, brandul înainte de a fi Musette, și ea de atunci avea, mama ei la fel. Încă de prin vremea liceului, adică de vreo 16 ani, ea a cunoscut acest brand, s-a îndrăgostit de el și a zis: pentru mine e maximum pe România, eu aici mă opresc. Dar eu, în ignoranța mea, am refuzat să o cred până anul trecut, când am zis: știi ceva? Cred că vreau să-mi iau și eu ceva de la Musette. Îmi arăta să iau o geantă Jennifer Mauve, care e acest model, dar care era puțin mai mare, era un pic altfel configurată. Și am zis, îmi place foarte mult acea geantă, nu știam la vremea aceea că îmi plac gențile compacte, care își păstrează forma, dar am aflat între timp. Așadar am zis, mie cred că mi-ar plăcea o astfel de geantă. Astfel că această geantă, Jennifer, este prima geantă pe care eu am achiziționat-o de la Musette și este, cred, și cea mai pretențioasă. Pentru că eu am obiceiul să-mi ating fața, să-mi fac părul, îmi pun mâna pe față, am pudră, am un fond de ten, nu? Și apoi pui pe geantă și, evident că, fiind piele naturală, vitel, se vede imediat. După care, mai am un exemplu aici. Din neglijență, acesta este cel mai recent cadou pe care l-am primit de la Alexandra, și din neglijență la transportare, când am dus lucruri de la Timișoara la sat, florile de la una din genți s-au presat aici și, după cum bine puteți vedea, nu știu dacă se vede, puțin a rămas urmă. Așadar, este o piele foarte fină, foarte calitativă, de care trebuie să avem grijă, și am învățat asta pe propria piele. Dar vreau să vă arăt puțin fiecare lucru în parte și vreau să vă spun despre mine că prețuiesc în sufletul meu fiecare lucru pe care l-am, dar nu mi iese întotdeauna și cu îndemânarea. De exemplu, telefonul costă 2000 de euro. Este o investiție foarte mare. Și totuși am decis să-i pun cea mai scumpă și cea mai bună husă și cel mai bun ecran sau folie de sticlă, mai bine spus, peste ecran, pentru că știu că sunt neglijentă, știu că îmi scapă din mână, știu că nu sunt cea mai atentă și cea mai meticuloasă la astfel de detalii. Și totuși, după un an și ceva de purtat, această geantă arată impecabil și când zic că am purtat-o eu, e ca și când ar fi purtat-o, nu știu, prietena mea 5 ani, 10 ani. Arată absolut impecabil. Eu nu sunt, așa cum vă spuneam, cel mai bun, nu știu, indicator al calității în acest video, pentru că eu le-am recent luate, nu le-am purtat zilnic, nu le-am purtat foarte mult, dar vă spun de la prietena mea, care are foarte multe modele, și o să vă las pe aici câteva poze cu Carol, cu ce mai are ea, Arnela Matlasat Mare,
vă spun că acele genți se păstrează foarte bine. Atât de bine încât m-a convins și pe mine să le fac cadou, atât ei cât și altor prietene de ale mele. Așadar, de acum încolo, eu chiar spunea o prietenă de mea în glumă, tu ești un fel de Georgina de Timișoara, că Georgina, având o colaborare cu brandul Louis Vuitton, la un moment dat dădea la toată lumea genții Louis Vuitton. Eu nu am colaborare cu nimeni, dar îmi face mare plăcere că atunci când ofer un cadou, acesta să fie de calitate și să știu că o ajută pe prietena mea în, nu știu, poate la școală, poate la medicină, poate la serviciu, sau să fie un lucru de care să se bucure ani de zile. Așadar, dragostea mea eternă și produsul meu favorit de la brandul Musette până în momentul de față, trebuie să recunosc, este această geantă. Eu încerc pe cât posibil să stau departe de gențile mari, pentru că sunt foarte micuță, am 1,60 înălțime, am 40 și ceva de kilograme, am o talie de 60 de centimetri și șolduri de 90. Dacă eu port genți foarte mari pe umăr, care îmi ajung exact în jurul șoldurilor, par mult mai mare și atunci încerc să stau cât mai departe de gențile astea. Din fericire, nici nu trebuie să merg la job ca să-mi car laptop, să-mi car tot felul de lucruri cu mine. Cabinetul meu este la blocul celălalt, pot să mă duc foarte bine fără nimic sau cu draga mea Arnela până acolo, așadar nu am nevoie să transport foarte multe lucruri și asta mă ajută. Și atunci cam toate gențile mele sunt luate strict așa, pentru a ieși în oraș. Așa cum vă spuneam, ea este Jennifer pe negru și o să las aici să stea lângă noi, pentru că e atât de frumoasă încât chiar merită să o vedeți așa pe tot restul videoclipului. După care, bineînțeles că sora ei roșie, roșu este culoarea mea preferată, la fel cum și non-culorile negru și alb, și cu accente de aurii, argintiu sau gri. Așadar, nu putea ca sora ei roșie, am șervețele în toate gențile, să nu fie. Îmi dau seama că și aceasta arată impecabil, deși evident că aceasta a fost mai puțin purtată. Îmi plac foarte mult toate elementele acestea aurii și vreau să vedeți cum se face pielea când o deschid și cum revine frumos la loc. Acum eu am scos tot ce am în ele, am lăsat doar în aceasta care este cea mai recent primită, dar să știți că de obicei, pentru durata vieții lor, pentru a se păstra cât mai bine și cât mai frumos, chiar și atunci când nu le folosesc, eu obișnuiesc să pun chestii în ele, fie că pun o eșarfă, fie că pun o hârtie, orice. Așa, după care o am și pe aceasta, mi-am zis că merge foarte bine. Hei, tu nu ești de la ea, tu ești de la ea. Așa, mi-am zis că merge foarte bine și vara, pentru că e un ivoar așa superb, dar și iarna mi se pare un accent foarte frumos și oricum am devenit deja fană acestui model și am zis și dacă apare o culoare, nu știu, verde deschis, care mie nu-mi place un moment, o să o iau, n-am ce să fac. Am devenit ușor dependentă de acest model. Ce frumos sună. Așa, dependențe să tot avem. Și cel mai recent cadou, cum vă spuneam, este acesta de Crăciun, primită de la Alexandra. Eu nici nu văzusem că a apărut și acest model și Alexandra, când a văzut-o direct, a sărit, mi-a luat-o. Cred că mi-a oferit-o undeva la începutul decembrie, de teamă ca nu cumva să o văd eu și să mi-o cumpăr, pentru că știa că sunt nebunită după acest model. Vreau să vă spun că încape o sticlă de apă Aqua Carpatica fix așa, încap agende, încape telefonul, portofelul, tot ce vă puteți gândi. Eu am luat-o și la universitate, n-am avut nicio problemă, mi-am făcut absolut tot ce mi-am dorit în ea și îmi place foarte mult, dar pentru că m-am îndrăgostit, am zis nu, am nevoie de ceva mai mare. Dar înainte să trecem la ceva mai mare, vreau să vă arăt și portofelul. Eu nu prea folosesc portofele, dar atunci când folosesc, mi-am zis să-l iau pe acesta de la Jennifer, care bineînțeles că încape în absolut toate gențile. Este super încăpător. Aici are un spațiu, două buzunare plus unul cu fermoar,
foarte multe locuri pentru carduri, câte să fie, 2, 4, 10, 20 și dacă pui și aici în spate, cel puțin 22 și aici 25 de carduri, serios, cine folosește atâtea carduri, plus încă ceva aici și încă ceva aici, adică practic ai 4 buzunare, doar că sunt 2 mai mari și 2 închise. Este un portofel atât de superb încât mă gândesc și să-l folosesc pe post de clutch la vreun eveniment. Dar am văzut că ei au și un clutch mai special și mă gândesc să mi-l iau și pe acela. O să vă las poză pentru că momentan am hotărât să nu mai cumpăr nimic. Știți voi, cumpăr mobilă pentru cabinet și am zis aștept un motiv important. Ce motiv important ar putea să fie sau mai important decât ziua mea? Așadar, mai stăm puțin până în mai. Eu am deja în coș puse câteva curele, două perechi de balerini, Antonia, cred că se numesc, o să vă las și pentru ei pe aici, sau un link în descriere, sau poze pe sus, dar mai am un coș așadar pregătit de vreo 2000 de lei, dar am zis, pe toate vreau să mi le iau cu un scop, de ziua mea, pentru că am bifat un nou succes sau, nu știu, lucruri de genul acesta. Și cum vă spuneam, am simțit că am nevoie să trec la o geantă puțin mai mare și am luat-o pe aceasta, Coco, care este absolut minunată, o geantă mai puțin pretențioasă ca piele decât aceasta, dar absolut superbă, cu o feronerie ușor spre bronz, nu e chiar auriul acesta lucios și așa simplu. Avem aici un buzunar, avem aici un document și cam așa se prezintă înăuntru, unde avem în partea asta un buzunar unde eu îmi pun de obicei telefonul și încă un buzunar cu fermoar și este extraordinar de mare și nu mai zic de apă și de tot ce îmi trebuie mie, încape laptopul, încape... De ce mai, că o să vă și exemplific, să vedeți exact cum încape absolut orice. Acesta este laptopul și așa. Pot să-i mai pun și bateria, pot să-i pun absolut tot ce-mi doresc eu. Nu mai zic de șervețele, apă, o gustărică și orice altceva v-ați mai dori. Deci este geanta ideală pentru mine. Nu știu dacă ați observat, dar gențile acestea mari, dar nici măcar aceasta, după cum vedeți, la toate eu le dau curelele jos pentru că îmi place să le port de mână. Dar să fiți sigure că ele vin toate cu curea de umăr dacă vă doriți să o purtați stil poștaș sau pe parte și să aveți mâinile libere și așa mai departe. După cum v-am spus, o astfel de geantă pe mine nu m-ar ajuta să o port în jurul șoldurilor și atunci mă ajută să o port așa mai la nivel de talie. Și pentru că m-am îndrăgostit atât de mult de geanta asta, am zis are nevoie de o soră, cu siguranță. Aceasta este mult mai prețioasă, este tot așa din piele vitel, super fină, la fel ca și cealaltă, la fel ca și Jennifer. Compartimentarea este la fel, în continuare ea e plină de hârtii și are această curea, uite, pot să o și scot, să o pun deoparte și să le duc la sat, că sigur nu o să le port. Îmi place extraordinar de mult și am luat-o cu scopul de a o purta pe la conferințe. Atunci când merg la conferințe, de obicei îmi iau apa mea, îmi iau gustările mele, pentru că la unele conferințe se oferă de mâncare, la unele conferințe se oferă pauze și posibilitatea de a te duce să mănânci sau nu. Și mie îmi place mereu să fiu pregătită, să nu cumva să-mi scadă mie glicemia. După cum spuneam, sunt foarte slabă și mereu trebuie să fiu pregătită. Dar este absolut superbă și abia aștept să vină aprilie. Bine, o să port eu și până la mall și văd eu până unde, dar în principiu cam așa o văd. O văd specială, ideală pentru conferințe, pentru mers la facultate, pentru mers la birou. Este o geantă absolut superbă. Cred că nu am vorbit deloc despre prețuri, dar acestea, din mâinile mele, sunt cele mai scumpe, cred chiar de pe site. Pe vremea când le-am luat eu erau 1200 de lei și le-am luat cu card de reduceri și le-am luat, cred, cu 1000 de lei. Dar nu vreau să greșesc foarte mult, cred că una din ele a fost totuși 1100 de lei sau 1200, oricum, nu mai mult de 1200 de lei, adică 200 de euro,
lucrate impecabil, feronerie impecabilă, calitatea pielii impecabile. Da, prietena mea a avut dreptate, mi se pare că e top pe România, deși nu am încercat tot, așa cum am spus, am încercat doar un alt brand românesc și o să vă vorbesc despre el într-un alt video, dar nici nu vreau să mai încerc. Efectiv spun nu, aici mă opresc, sunt extraordinar de mulțumită și cu asta rămân. Așadar, ele sunt gențile mele Coco și acum trebuie să mărturisesc că am mai văzut și un nude Coco, am mai văzut și un verde închis foarte frumos și mi le-ar plăcea. Nu vă pot păcăli că nu mi le-ar plăcea, doar că știu că momentan nu sunt utile și nu aș avea unde să le port. Dacă viața o să mă ducă pe alte drumuri, în alte circumstanțe, cu siguranță o să profit de acele circumstanțe ca să îmi mai iau și alte genți. Dar momentan, după cum vă spuneam, și asta e nouă, pentru că efectiv nu am unde să le port. Așa e viața mea. Cabinetul mi-e lângă casă, la Kaufland nici vorbă să mă duc cu astfel de genți, la Lidl, la Mega și așa mai departe. Și atunci nu am unde, nu am circumstanțe unde să port o geantă astfel de scumpă și de frumoasă și de încăpătoare. Le las și pe aceste aici, așa frumos, una lângă cealaltă, deși nu cred că le puteți vedea voi foarte bine. Și trecem la o altă geantă mare, Arnela. Există o geantă Arnela matlasată și mai mare de atât. Așa cum vă spuneam, le-am cumpărat pe acele genți de vreo 3 ori pentru prietenele mele și pe unele le-am cumpărat la mine acasă ca să le împachetez, pe altele le-am expediat direct. Așadar că am avut ocazia să o am în mâinile mele, o să pun poza aici ca să o vedeți. Dar pentru mine este mult prea mare. Mi se pare că și asta e prea mare, pentru că am tendința, cu cât e geanta mai mare, cu atât să pun mai multe lucruri. Și la un moment dat am avut o colaborare anul trecut cu o grădiniță și probabil că o să mai am și anul acesta, poate nu cu aceeași grădiniță, dar cu alte grădinițe. Și mi-a prins tare bine că mi-am pus în ea câteva lucruri, câteva jucării, carte, agenda și așa mai departe și super, super bine mi-a prins. Îmi place din nou că are feroneria aurie, are și înăuntru ceva ca să securizez, foarte frumos. Trei buzunare care sunt absolut perfecte pentru telefon, chei și șervețele, să nu stai să le cauți până în fundul genții. Plus aici unde eu îmi puneam buletinul, permisul și așa mai departe, cardul și bani, pentru că v-am zis, foarte rar plec cu portofel și atunci îmi place să mă folosesc de astfel de buzunare. Bineînțeles că și ea vine cu o curea mare pe care poți să porți deoparte, dar nu-mi place. Nu le port și prefer să o port pe umăr. Pe aceasta am putut să o port pe umăr, inclusiv cu o geacă groasă de la Tommy, super, super groasă și totuși am căput să o port pe umăr. Repede am trântit-o în mașină și gata, am plecat. Acum cred că toate sunt super reduse. Asta cred că e la 900 sau 800 de lei. Eu când am luat-o iarăși a fost 1000 plus, că am avut ceva reduceri și așa. Dar în principiu nu depășesc, cred, cum am zis, vreo 1100-1200 și sincer merită de numă. O pun și pe ea aici și ne apropiem ușor-ușor de final cu gențile, pentru că aceasta este ultima pe care iarăși am primit-o de Crăciun și pe care am primit-o cu scopul de a o purta când, nu știu, se face mai frumos afară, când e cald, când e vară, când e primăvară. Însă eu mi-am cumpărat un compleu de fustă și bluză tricotate crem și cu palton și cu cizme negre. A mers de minune. Așadar, n-am mai așteptat draga de ea până a venit primăvara și vara, că am purtat-o deja. Efectiv, tot ce am aici nu mi se pare că trebuie să aștept un anumit sezon. Ele pot fi purtate oricând, oricum. Iarăși avem două buzunare măricele, unul fără fermoar, unul cu fermoar și este genul de geantă perfect pe care eu îl ador. Este modelul meu perfect. Acest tote îmi place extraordinar de mult. Când nu știam eu prea multe despre branduri și foloseam doar Zara și Stradivarius și Bershka tot de la ei, acestea erau gențile pe care eu le purtam și dacă vă uitați,
mai în spate la mine pe canal, observați că tot acest gen de genți îl ofeream cadou sau acesta, pentru că astea erau gențile care mie îmi plăceau foarte, foarte mult și mă bucur că odată cu aceste modele și inclusiv cu aceasta am observat și mi-am cumva definit faptul că pentru mine acesta este modelul ideal și eu așa vreau să stea o geantă când o așez lângă mine și da, de acum încolo doar așa o să-mi iau gențile. Momentan, pe lista mea de dorințe, nu mai există nicio geantă. Trebuie să mărturisesc că am mai avut una, Debbie, pe care am vizualizat-o ca fiind ideală pentru a o purta cu bocanci. Am niște bocanci foarte faini de la Moja și am zis eu că merge geanta asta perfect cu ei. Însă, atunci când a venit, nu mi s-a mai părut că e atât de perfectă pentru acei bocanci. Ei sunt masivi, au talpă mare, Debbie așa o micuță, dulce și am hotărât că nu e cea mai potrivită și că totuși o voi purta de zi cu zi. Am ținut-o vreo 2-3 luni în dulap și mi-am dat seama că n-am purtat-o niciodată pentru că mereu Jennifer îi lua fața. Și atunci am hotărât că nu vreau să am în casa mea genți pe care nu intenționez să le port și am oferit-o prietenei mele cadou și acum are drag o ia când merge copilul la mall sau până la job sau în diferite locuri. Merge foarte bine cu balerini, merge foarte bine cu cizme, cu altfel de bocanci, cum are ea tot de la Musette, așa un soi de botine, dar nu cu bocancii pe care i-am eu. Așa că pentru aceea am luat ceva de la Marc Jacobs și poate într-un alt videoclip o să discutăm și despre brandurile un pic mai măricele sau mici din exterior și o să facem o paralelă cu brandul acesta românesc de care eu în continuare sunt îndrăgostită. Dar așa ca un spoiler, o să vă spun că dacă până acum mă gândeam vreodată că aș vrea să-mi iau o astfel de geantă Prada, este un model foarte frumos la ei, mini, și ziceam, wow, o să-mi adun 4.000 de euro și o să-mi iau această geantă, vreau să vă spun că astăzi nu o să mai fac treaba asta și că în momentul în care o să mă deranjeze 4-5.000 de euro, o să mai cumpăr un loc de parcare și o să-l dau în chirie. Sau dacă o să mă deranjeze 10.000 de euro, cât costă cel puțin Chanel, cât de cât veritabil, un model cât de cât clasic, care e așa timeless, la fel, o să aleg să cumpăr două locuri de parcare care să-mi producă bani. Pentru că nu mi se pare că o geantă ar trebui să coste atât, cumva raportat la nivelul meu de viață. Atunci când ești o celebritate, atunci când ești un om de afaceri și te învârți în cercuri de milionari în euro, da, poate că e vreun rost, poate că, nu știu, în mediile alea contează eticheta, dar pentru mine în niciun mediu nu contează eticheta, niciodată n-a contat mașina, tot timpul m-am uitat la om, niciodată n-a contat geanta, niciodată nu mi-am pus geanta pe masă, tot timpul mi-am pus-o pe scaun. Nu am ieșit cu lucrurile astea înainte, mereu mi-a plăcut să ies cu mine, să personalitatea mea să fie cea care are prioritate în discuția cu oricine. Așadar, mă bucur că m-am înțelepțit și că astăzi de 10.000 de euro o să pot să-mi iau foarte multe lucruri de la Musette și o să mă bucur de ele și să nu le mai dau pe geantă pe care să nu o port de teamă că o stric, pe care să nu o port de teamă să nu fie stricată sau furată și așa mai departe. Din fericire, nu foarte multă lume, mă refer la acei hoți, apreciază brandul Musette și nu știu cât de valoros și cât de impecabile sunt lucrate și de minunate. Așadar, mă simt super în siguranță, îmi place ceea ce am, nu am nevoie de validare din exterior și da, am aflat și modelul preferat. Și ajungem la ultima gentuță, care a fost destul de scumpuță. Dacă aceasta a fost undeva la 700, 600 și ceva, 700, ele fiecare au fost unele 800, după care au intrat la reducere 600 și ceva. Ei, micuța aceasta drăguță și scumpă a fost 600 de lei, dar vreau să vă spun că îmi place atât de mult. Are și un lănțișor care se prinde aici auriu și aici are loc pentru carduri, dar nu mi-am pus niciodată carduri aici. Am încercat doar să-mi pun cartela de la hotel, dar e atât de frumușică și cu lanțul, cum vine așa pe o rochie, la mare, la club, mi se pare absolut ideală. Așadar, Musette, te rog,
mai fă această geantă și pe negru, și pe nude, sau ceva, o geantă la fel de micuță, poate chiar și fără această bretea, doar așa micuță, ca fiind un portofel, ce aici cu lanț, pentru că ne ajută foarte mult la club. Nu vrem să ne lăsăm gențile pe de miriunde, așa că să o avem mereu la noi, la petreceri, la festivaluri, nu știu, e perfectă oriunde, oricum. Și e o bombonică, e o bombonică și doar să o păstrez așa, dar mai să... Nu zic că de încăpot nu îmi încape telefonul niciodată, dar îmi încap cheile, îmi încap un șervețel, îmi încape cardul și exact tot ce ai nevoie. Un roșu pentru club e perfect. Unde să o punem și pe ea? Hai să o punem aici în fața lor. Stă? Nu. Pe? Perfect. Da-da-da-da. Și acum trecem la pantofi care nu sunt atât de mulți, dar cum vă spuneam, mai am în plan să achiziționez ceva. Și prima pereche a fost... aceste cizmulițe, botină, cizmulițe, ceva de genul, pe care eu iubesc să le port așa. Pentru tot ce vă arăt, eu o să vă las link în descriere la ce găsesc, nu știu dacă mai găsesc gentuța asta superbă, dar la tot ce găsesc, eu o să vă las link în descriere ca să le vedeți exact numele, să nu le încurc, să vedeți variantele de culori, prețul de acum și așa mai departe. Vreau să vă spun că dacă vă faceți card la ei, aveți 10% reducere, dacă nu e o reducere deja, cred, și de ziua voastră, în luna aia, aveți la un produs 20% reducere, dacă mi-amintesc foarte bine. Dar intrați voi acolo și citiți. Așadar, aceștia au fost primii pantofi. Cred că vreo 800 de lei au fost, nu sunt foarte sigură. După care mi-am dorit foarte, foarte mult acești pantofi, pe care nu i-am găsit în numărul 35. Incredibil, dar eu la Musette am numărul 35. Și nu i-am găsit în Timișoara. Și mi-a cumpărat soțul meu de pe internet și el mi-a comandat 36, pentru că el știe că eu 36 port la absolut orice. Omițând faptul că la Musette am 35. Așadar, acum am superbi pantofi, numărul 36, și o să trebuiască să-i port cu un soi de talpă din aceea ca să mai îmi ridice puțin piciorul și să vină și până aici și să acopere cumva acel număr lipsă. Sunt absolut superbi, sunt făcuți în ediție limitată și îmi plac super, super mult. Și am intrat pe câteva grupuri care se numesc fix așa, îndrăgostite de Musette, ca să văd cum se treaba pe acolo. Mi-ar fi frică să cumpăr de acolo. Nu știu dacă încă au început în România să se facă fake-uri sau nu, dar nu risc. Prefer să-mi adun bănuți, prefer să mai stau, prefer să, nu știu, oricare ar fi motivele să nu cumpăr din magazinul original sau de pe site original. Dar ce am văzut acolo și m-a intrigat a fost faptul că lumea se plângea de această talpă. Wow! Nu e calitativă, se zgârie imediat. În primul rând, acest model de pantof se numește stiletto. El nu este făcut să fie purtat pe asfalt, pe pământ. De unde mai plecăm noi? Din, nu știu, localități limitrofe orașelor mari care nu au încă asfalt și așa mai departe. Ei sunt făcuți să fie purtați pe covorul roșu. Și atunci tu pe covor, pe mochetă, nu ai cum să-i strici și să-i faci să fie praf. Dar dacă tu îi porți la o nuntă și te duci și la biserică și acolo și acolo și mergi și pe piatră și pe asfalt, evident că tot ce intră în contact cu această piele va zgâria. Și atunci, dacă tu știi că nivelul nostru de viață este cum este și că drumurile noastre sunt așa și că tu vrei să porți neapărat pantofiștea la nuntă și nici vorbă doar pe covorul roșu, du-te la magazinele de specialitate și aplică-le aici o talpă de protecție și treaba este rezolvată. E foarte aiurea să dai cu noroi în cineva când tu de fapt nu cunoști toate datele problemei. Bun, dar trebuie să admirăm această pereche. Este absolut superbă. Da, și o să mai vreau și pe negru, și pe alb, și pe crem, și pe toate. Dar, așa cum vă spuneam, îmi place să îi cumpăr cu rost, pentru că aceștia sunt noi, sunt neportați, încă o pereche, care sunt noi și ei, dar pe aceștia îi văd mult mai ușor de purtat și de adoptat în ținutele mele, care nu sunt, nu știu, de mers la vreun eveniment special. Uite, de exemplu, pe aceștia o să iau la un botez în martie, la nepoțelul meu. Ce este foarte interesant la ei este că dacă astăzi vezi o pereche de pantofi și ți se pare că
ți se pare că, wow, sunt negri simpli și banali și ar merge la birou. După birou, dacă vrei, le aplici aici un accesoriu și ai făcut pantofi de eveniment. Și o să vă las o poză sau un link în descriere cu genul de accesorii la care mă gândesc eu și ei au foarte multe variante pe partea asta. Nu mai știu să vă spun exact prețurile, dar cred că niciunii din ei nu au fost mai scump de 600-700 de lei. Și bineînțeles că pentru vară am optat și pentru aceștia. Îmi place foarte mult acest mov și mi-ar plăcea extraordinar de mult să apară și o geantă așa, sau poate balerini, sau poate, nu știu, altceva. Nu știu, mă încântă pe mine movul în mod special. Cam atât am eu să vă arăt de la brandul Musette până acum. Dar stați aproape pentru atunci când voi face videoclipul cu cadourile de ziua mea, sigur o să apară niște lucruri noi. Incredibil, de la Musette. Da, în linii mari sunt foarte mulțumită de acest brand, cred că dovada stă chiar aici. Deja soțul meu, prietenele mele știu că îmi place acest brand și cadourile vin tot de acolo spre mine. Dacă ar fi să recomand, Musette cu siguranță că aș recomanda, pentru calitate și pentru felul în care se păstrează și pentru felul în care o fată mai neexperimentată, cum sunt eu, de exemplu, și nu atât de grijulie, reușește totuși să-și mențină lucrurile într-o stare bună, pentru că ele sunt făcute așa cum trebuie. Nu vreau să mă lungesc mai mult, las aici acest videoclip, sper foarte mult să vă placă și atunci când vă gândiți să vă luați o geantă nouă, poate vă gândiți să vă orientați și spre acest brand, care vă spun cu mâna pe inimă că cu siguranță concurează cu cele de afară și asta nu pentru că o spune ownerul sau nu știu cine, ci pentru că într-adevăr lucrurile sunt bine făcute și dacă stai să compari o geantă pe care o găsești și voi în mall, de exemplu de la Guess, care nici măcar nu e dintr-o piele naturală, care are cusăturile făcute cum sunt făcute, care, nu știu, fiind purtată de 3 ori deja îi se duce de pe aici, că na, e mușa mai, e tot felul de piele ecologică. Și atunci când stai să te gândești, ok, poate dau aceiași bani doar pentru că brandul ăla Guess a făcut la un moment dat niște lucruri faine, oare merită? Nu mai bine dau spre ceva mai calitativ, acum nu știu cum sunteți voi. Dacă vă place să dați așa cu banii pentru o purtare sau dacă vă place să aveți lucrurile un timp îndelungat, dar bănuiesc că dacă sunteți pe acest canal, cumva rezonați cu principiile mele, cu gândirea mea și atunci cred cumva că sunteți cât de cât cam ca mine și vă place să aveți lucruri frumoase, poate nu atât de multe, dar care să se păstreze în timp și să-și cumva să-și explice prețul, că până la urmă despre asta e vorba. Nu cred că am printre urmăritori milionari în euro și atunci trebuie să fim un pic și ancorați în realitate, pentru că eu sunt genul care, dacă am 2000 de euro, prefer să-i dau pe o geantă 200 de euro și să-mi rămână mai 1800. Nu prefer să dau 1800 sau 1700 pe o geantă și să rămân cu 100 de euro. Nu m-am născut într-o familie bogată, nu mă întreține un soț, un iubit, un cineva și atunci lucrurile sunt super calculate, super prioritizate și super bine gândite și alese cu grijă. Așadar, sper să vă placă ceea ce v-am arătat, sper să vă placă și vouă acest brand. Dacă deja aveți lucruri de la ei, vă rog să îmi spuneți, lăsați aici în descriere sau în mesaje, cum doriți voi, pentru că abia aștept să aflu despre chestii noi. Uite, de exemplu, nu am încercat nimic de pe partea de accesorii, lumânări, curele, accesoriile pantofilor, așadar aștept și eu feedback-ul vostru. Vă pup cu drag și ne revedem sâmbătă în daily și miercurea viitoare cu un nou videoclip de pantofi și de genți, tot a unui brand românesc, dar cu mult mai puține articole, pentru că, și cum am spus deja, sunt îndrăgostită de Musette. Ce să fac? Asta e. Vă pup cu drag! Pe data viitoare! Pa, pa!